când a fost sunat? Cred că în secunda aceea acum intră. Aici este în pauză, vin copii la cabinetul de informatică. Pană? La normal e asta. Asta e, da? Da. Ești mai așa, să mai acum, practic, ce s-a întâmplat? L-a adus pe el, gardian. Îl găsise în curte, practic. Dar nu l-a găsit. Gardianul tot timpul în curte cu administrator. Deci nu l-a găsit. Gata, trei, nu cred. Așa, lăsați-l. Și lăsați-l. Acum sunt mai ocupat. Acum încercați să luați legătura sau veți lua legătura și cu părinții să luați părinții. Se presupune, deși v-am spus, la poliție nu ne-au spus ceva cert, că ar fi tras dintr-o țigară și țigara respectivă a dus la acest incident. Țigara adică botanice, sau? Nu știu, nu pot să vă spun. Deci poliția ne-a spus că ne vor informa. Eu am început să fac câteva săpături, să le numesc așa, câteva investigații la nivel local, la nivel de școală. Urmează să ne spună ei un final al cercetării. Și unde s-a întâmplat? În pauză și noi avem chioșcuri în curtea școlii, acolo probabil după chioșcuri s-or fi ascuns sau știu eu, nici nu am toate elementele, dar din ce am spus domnul inspector general, într-una din pauze în jurul prânzului, în curtea școlii. În pauze elevii erau supravegheați în vreun fel? Da, elevii sunt supravegheați mai mereu și totdeauna de gardian, dar astăzi în plus era și administratorul. Deci noi nu avem decât doi gardieni, una stă o doamnă. Și cum a fost posibil atunci să se întâmple? Păi asta am rămas și noi surprinși. Asta am rămas și noi șocați de cum s-a putut. Rămâne să vedem ce ne spun cei de la poliție că a conținut țigara respectivă, atunci în funcție de acestea și noi vom lua măsurile în consecință. Da, că e vorba de non-botanice? Rămâne să vedem. Va fi o anchetă la nivelul liceului. Adică riscă da. Exmatriculare sau... Asta nu pot să vă spun deocamdată până nu am date concrete. Deci nu putem face presupuneri și presupoziții. Da, au mai fost?